dați-mi voie să vi fac cunoscuți cu număr de concurs 21, Bălos Alexandru, V2 Botoșani. 22, Cosma Vlad, Stilmen Târgu Neamț. 23, Văleanu Dragoș, Stilmen Târgu Neamț. 24, Ceaușu Claudiu, Clubul Sportiv Stilmen Târgu Neamț. Și 39, State Marian Emil, Clubul Sportiv Fortus Călăraș. Vă rog să vă pregătiți pentru a efectua cele 7 poziții obligatorii. Prima poziție obligatorie, dublu biceps din față. Pregătiți poziția. Începeți. Puteți să aplaudați fiecare poziție obligatorie în parte, încurajând sportivii și, de asemenea, prezența lor. Vă mulțumesc. Următoarea poziție, amfora. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Următoarea poziție, extensia toracelui din lateral. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Vă întoarceți cu spatele la public pentru execuția dublului biceps din spate. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc că rămâneți cu spatele pentru amforă. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Puteți să vă întoarceți cu fața la public pentru extensia tricepsului. Treceți unui braț, stâng sau drept, braț la alegere. Pregătiți poziția. Prezentați. Vă mulțumesc. Și ultima poziție obligatorie, abdomen și coapse. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Brigada de arbitri, doriți să fac schimb de linie? Haideți să facem schimbul de linie. 39-24 cu 21-22. Facem schimb. 21 și 22 în partea asta. 21, 22, 23, 24, 39. Perfect. Și repetăm cele 7 poziții obligatorie. Dublu biceps din față. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Următoarea poziție, amfora. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Extensia toracelui din lateral. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Cu spatele la public pentru dublu biceps din spate. Pregătiți poziția. Pozați. Vă mulțumesc. Următoarea poziție, amfora. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Vă întoarceți cu fața la public pentru a 6-a poziție obligatorie, respectiv extensia tricepsului. Pregătiți brațul la alegere. Pozați. Vă mulțumesc. Și ultima poziție obligatorie, abdomen
și coapse. Pregătiți poziția, începeți! Vă mulțumesc! Rămâneți în poziție semi-relaxată pentru edificarea brigăzii de arbitri. Sper că totul este în regulă. Mulțumesc sportivilor! La stânga puteți părăsi scena. Îi veți revedea imediat la programul liber. Primul sportiv cu programul liber, număr de concurs 21, Pălos Alexandru, Clubul Sportiv V2 Botoșani. Mulțumim, Alexandru. Urmează cu număr de concurs 22, Cosma Vlad, Clubul Sportiv Steelman Târgu Neamț. Mulțumesc, Vlad. Urmează Văleanu Dragoș, cu număr de concurs 23, de asemenea în Clubul Sportiv Steelman Târgu Neamț. Mulțumesc, Dragoș. Urmează cu număr de concurs 24, Ceaușu Claudiu, de asemenea Clubul Sportiv Steelman Târgu Neamț. Keep on trying to hide it, but your friends know.
Mulțumesc, Claudiu. Și al cincilea sportiv din cadrul categoriei culturii juniori mici 70 de kilograme, cu număr de concurs 39, State Marian Emil, clubul sportiv Fortus Călăraș. Cause I'm in control. Hitting out it, couldn't see a couple shots of Patron. I ain't feeling nice, I get your eyes great. Party pop services, come with me tonight. I ain't self-deluded, I ain't snapping and popping either. I'm bobbing my head or I'm just standing there watching. I'm a hustler, I hustle. You can tell that I'm paid and I protect what I got. I'm in the house with my blade, nigga. You front, you gon' get it. Okay, now make me upset it, cause I want you to treat it. Yeah, I be on that shit. You should see when I'm starting, the flesh starts to be button. Push the whip, see me rolling. You can tell that I'm hollering. I'm just doing my thing. You know. Mulțumim! Până Liga de Arbitri și Secretariatul vor stabili clasamentul, așa cum vă spuneam, din cadrul acestei categorii de juniori mici, 70 de kilograme. Unul dintre ei este component al echipei de fotbal și trebuie să plece la meci. Așa cum vă spuneam, juniori mici, ce înseamnă asta? Chiar de multe ori am fost întrebat ce înseamnă juniori mici, juniori mari. De asemenea, categorii de greutate, cred că v-ați dat seama, e foarte simplu. Dar juniorii mici, față de juniorii mari, reprezintă vârsta lor, respectiv între 16 și 18 și 19 ani, de fapt, sunt juniorii mici, și între 19 și 23 de ani sunt juniorii mari. Până domnul profesor Apostol termină de scris diplomele, vreau să vă mai spun încă o dată, așa cum și observați pe frontispiciul bannerelor, Dynamic 92 Distribution, Euro Alex SRL, Complex Zimbru Neamț, Maluco SRL, AXA, Press Photo Studio, Hotel Ozana, domnul Florin Cioric, care a fost gazda noastră și este în continuare un prieten și alături de noi, întotdeauna ne-a sprijinit și ne-a ajutat. Parteneri media, Est TV, Mesagerul, Sport.ro, Ziar Târgu Neamț, Realitatea, Monitorul de Neamț, Monitorul de Roman, TVN Târgu Neamț și, în ultimul rând, ProNutrition, firma care oferă și premii, suplimentele nutritive, fără de care sportivii nu se pot pregăti. Dacă totul este pregătit pentru premierea juniorilor mici, domnul Apostol spune că da, atunci mergem mai departe, așa cum vă spuneam. Ediția a 6-a a trofeului Steel Men. Pe finalul acestei zile o să aveți acea frumoasă surpriză a Scandenbergului, unde veți avea plăcerea să-l vedeți pe Radu Balacu, celebrul de la Sport.ro și promotorul acestei discipline a Scandenbergului. De asemenea, pe arbitrul internațional, domnul Mircea Simionescu, cât și Bolborici Alexandru, campion național de Scandenberg. Invit în scenă cei 5 sportivi ai categoriei juniori mici pentru festivalul de premiere. Alături de noi pe doamna instructor Almașanu Ionela. Și începem cu locul 5, Văleanu Dragoș.
Locul 4, Cosma Vlad. Încep medalile. Locul 3, State Marian, Fortus Călăraș. Locul 2, Claudiu Ceaușu. Și locul 1, Alexandru Baloș, V2 Botoșani. Haideți să aplaudăm pe acești minunați sportivi, juniorii mici 70 de kilograme, așa cum vă spuneau, până în 19 ani, vârsta lor, între 16 și 19 ani, iată că sunt la început de drum. Vă mulțumim, mulțumim sportivilor, mulțumim doamnei instructor, mulțumim lui Gric, mulțumim domnului Stanionel. Și succes la meci, maestre! Mergem mai departe și urmează bodybuilding-ul clasic. Patru sportivi înscriși în concurs. Deci bodybuilding clasic, junior, sistem open. Invit cei 4 sportivi în scenă, cu număr de concurs 15, Levitski David Denis, Stilmen Târgu Neamț, 27, Veveriță Radu, Clubul Sportiv Dumigi Mianca, 40, Calancea Valentin. Imediat o să aflăm. Și 41, Ardeleanu Alexandru. Ardeleanu Alexandru. N-a mai venit, s-a retras, asta e. Ok. Dați-mi voie să vi fac cunoscuți încă o dată, pendelete, cum se zice. Număr de concurs 15, Levitski David Denis, Stilmen Târgu Neamț. 27, Veveriță Radu, Clubul Sportiv Dumigi Mianca. Și din Rădăuți, cu număr de concurs 40, Calancea Valentin. Vă rog să aveți distanța de dumneavoastră pentru că vă pregătiți să prezentați cele 7 poziții obligatorii. Prima poziție obligatorie, dublu biceps din față. Pregătiți poziția. Prezentați.
Vă mulțumesc. Următoarea poziție, amfora. Pregătiți poziția. Începeți. Mulțumesc. Următoarea poziție, extensia toraciului din lateral. Pregătiți poziția. Prezentați. Vă mulțumesc. Rămâneți cu fața la public. Le facem o dată până la capăt și după aia facem sferturile de întoarcere practic la BB Classic, dar haideți să prezentăm în continuare următoarele poziții obligatorii, respectiv ne întoarcem cu spatele la public pentru dublu biceps din spate. Pregătiți poziția. Prezentați. Vă mulțumesc. Rămâneți cu spatele pentru amforă. Mulțumesc. Adică executați amfora, pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Mă întoarceți cu fața la public pentru extensia tricepsului. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Și ultima poziție obligatorie, chiar dacă nu este în cadrul BB-ului clasic, bodybuilding-ului clasic, abdomen și coapse. Pregătiți poziția. Începeți. Vă mulțumesc. Acum, pentru că sunteți încălziți, practic, și ați încălzit musculatura, revenim la cele 4 sferturi de întoarceri din cadrul bodybuilding-ului clasic. Îmi cer scuze față de sportivi și față de dumneavoastră că le-am mai încurcat un picuț. Atenție la dreapta. Vă mulțumesc. Atenție la dreapta. Vă mulțumesc. Atenție la dreapta. Vă mulțumesc. Atenție la dreapta. Tilmen Târgu Neamț.
Urmează cu număr de concurs 27, Veveriță Radu, Clubul Sportiv Dumigi Mianca. Time to play the game. Time to play the game. It's all about the game and how you play it. All about control and you can take it. All about you stand and you can play it. It's all about pain. Who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you can shake me. I am heavy debt. No way you can pay me. I am the pain and I know you can't take me. Mulțumesc, Radu. Cu număr de concurs 40, Calancea Valentin din Rădăuți. Mulțumim! Dacă sunt pregătite și diplomele, eu zic să ne mai ținem pe sportiv pentru următoarea și invităm în scenă pentru premiere. Haideți să punem și podiumul. Domnul Mosor, haideți să facem premierea categoriei Bodybuilding Classic Junior. Dacă este cineva venit de la Dinamic, nimeni, atunci invit pe domnul deputat Cătălin Drăgușanu la premiere. Și de asemenea sportivii categoriei Bodybuilding Classic, să le facem premiere, cei 3 sportivi. Locul 3. Calancea Valentin. Dar unde e celălalt sportiv? Locul 2. Levitchi David Deneș, stilmen Târgu Neamț. Și locul 1 în cadrul categoriei Bodybuilding Class